Salutare mai bun și bine v-ați găsit la un nou episod. Astăzi suntem alături de Andy și o să jucăm Rivals 1v1. La bun, Heidi. Heidi? Hai vină. Pentru că eu joc cinstit. Bro, tu ai ieșit. Tu de ce ai ieșit? Hai vină. Ok, dar vină. Da. Păi da, dar să știi că eu... Da, dar eu... Mami, bune, nu joc auto. Gen, adică... Eu nu prea știu să joc cu sniperul. Dar atunci când mă apucă capurile alea să nu zici de hack. Pentru că eu nu joc cu auto, știi? Că pe calculator tu nu ai auto, știi? Și tu bine. Că nu ai auto. Ok. Ok, ha. Da. Eu să... Bă, sincer, o să stau mai mult cu tine, na. Eu să vin cu revolverul, dacă nu te superi. Ia. Ok, dar tragi și tu mine, că... Nu. Ok, îți dai medkit, ok. Te las să dai. Gata? Ok, hai. Uh, da, așa, adică tu, practic, tu nu ești bun pentru că nu prea joci rival, știi? De asta nu prea ești tu bun. Dar la Grow Garden ești cel mai bun pentru că tu în continuu joci Grow Garden. Dar dacă vrei, poți să dai cu RPG-ul, că nu mă supăr. Da, dacă vrei. Că eu trag cu... Oricum, fii atent, de să-mi dau medkit. Bun, gata, poți să tragi. Ok, dați. Nu, e ok, hai să scom așa. Gata? Dai. Poți să dai și cu pistolul. E ok. Mi-e totul, da? Dar dacă vrei, hai cu knife-ul. Hai că am zis și cu knife-ul. Hai, pentru că eu am și schimper colorat, așa nu. Da, se poate dona, că te-a mințit ăsta, cum zice, te-a mințit Dumitru, dar din păcate nu prea Robux, că dacă aș avea Robux ți-aș dona. Și așa zis Dumitru că o să-mi doneze, cum zice, o să-mi doneze medkit. Da, oameni buni și nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe și de zonat pe buton.
Dă-ți medkit. Dă-ți medkit. Ah, ok. Pe atunci ok. Fail. Ba nu. No fail. Fail. O 110 mi-a dat instant. Ok, gata. Medkit să-mi dau. Că mi-am vreo 50. Cam așa cred că. Hai că-mi dau. Gata, 140. Nu prea o să te mai las. Că acum... Ok, hai. Ok, hai. Tu vrei să fie 4-4? Bine. Ok, hai să mă omor dacă vrei 4-4. 4-4... Dă. Sau nu. Hai 4-4 dacă vrei. Că... Pe mine nu mă interesează dacă mă bați. Da. Să știi că pe mine nu mă interesează dacă mă bați sau ceva. Mie îmi place numai să mă joc meciuri cu tine sau cu altcineva. Numai să mă joc meciuri mai mult de fan, nu ca să câștig. Da. Puse de... Așa, poate. Așa? Păi ca să mă ucidi instant trebuie să-mi dai pe la spate. Da, bun, apoi... Da, bun, hai. Nu te super dacă trag cu AVP-ul, nu? Ok. Zici HP, iar așa ți-am dat. Bine, cu AVP-ul nu prea o să mă pun să dau capuri. Că... Medkit. Îmi dau. Bun, hai. Ia. Ok, că câte minute mai sunt? Din Bandicam. Pentru că să știi că eu din Bandicam, din 10 minute am făcut multe episoade și... Ok, hai. Mai repede. Ok, hai. I-am scris ceva la Dumitru, că imediat intru. Da, poate o să mai stau cu tine, știi că mi-e place să stau cu tine. Hai. Da. Acum eu nu mă... Atât a fost episodul, eu am fost Denis, el a fost Andrei și ne vă spun pa, pa!